așa este. Oare n-ați fi putut începe cu această poveste și poate că lucrurile ar fi stat altfel? Ba da, dar știți dumneavoastră, eu le-am privit ca pe niște copii și n-am avut cui. Deci nici cu Elena n-am avut ce să discut prea mare lucru așa, că ea e o fire mai iute, mai așa, și n-am avut cu cine să discut așa ceva. Dar ați văzut că pe una dintre fete, e vorba de Tatiana, ați impresionat-o cu vorbele dumneavoastră. Așa este. Fiecare cu sensibilitatea ei. Cu toate astea ați mai fost implicată într-un mic conflict. Da. Respectiv, fetele au spus că dumneavoastră vă gătiți separat și că nu e corect față de ele. Nu că este adevărat că nu este corect, dar Elena, nu-mi place cum face mâncarea Elena. Și dacă nu-mi place mâncarea ei, nu pot să mănânc. Și eu vreau de aici să plec la fel sănătoasă cum am venit, nu să plec bolnavă de stomac sau de cine știe ce. Eu am explicat, mie îmi place să mănânc și puțin și bine, mănânc de 2 ori pe zi, dar când mănânc, mănânc foarte bine și atâta tot. De ce n-ați încercat să le convingeți pe fete și pe mame să gătiți dumneavoastră pentru toată lumea, dacă gătiți mai bine decât doamna Elena? E normal, eu am o experiență de 37 de ani de bucătărie, zis așa, că dacă am gătit atâția ani și e normal ca să știu mult mai multe. Și la fel de mult știu și ca fetele să gătesc. Ele știu și ele așa, cartofi prăjiți, păi stau să prăjească ele cartofi la 2 noaptea. Păi eu la 2 noaptea vreau să mă odihnesc, nu vreau să mănânc la 2 noaptea, eu mănânc la ora 6-7, mai târziu eu nu mai mănânc. Că sunt destul de grasă și nu mai pot să mai mănânc. Dar de ce nu le gătiți dumneavoastră? Păi bine, n-a fost opțiunea lor. Dacă am avut conflicte cu Elena, li s-au tras atunci și de partea lui Elena și n-am mai avut cum să spun că hai să gătim împreună sau hai să facem ceva. Eu m-am retras, mi-am făcut acolo ce am crezut eu, prea mult nu că suntem multe și am considerat că atâta trebuie să mănânc și să le rămână și lor. Eu nu sunt așa egoistă, frate. Deci mama mea, când eram acasă, stătea și dacă nu putea să mâncăm cu toții ceea ce aveam de mâncat, evita să mănânce, frate, și ne mai lăsa și nouă. Nu ne lua și își punea deoparte. Păi femeia asta nu știe să facă nimic, asta fură din frigider. Exact, numai pentru laptele când am văzut. Nu că mâncăm cu toate, dar fură din frigider, frate. Dar eu nu am considerat că am făcut un lucru așa. Până am mai făcut și niște fete mâncare și iar mâncarea a făcut-o foarte sărată și eu iar nu mănânc sărat și asta este. Doamna Fănica, Da. săptămâna trecută a fost prima dată când nu ați mai fost aleasă mama săptămânii. Sper de data asta să fiu aleasă. Credeți? Sper, da. De ce nu? Sperați ca telespectatorii să fi fost sensibilizați de atitudinea dumneavoastră? Domnișoara Gabriela, eu mă port și puțin mai dură și acasă, cu copiii, când eram mai mici. Deci nu i-am bătut. Ei n-au luat o palmă de la mine. Dar când le-am zis un cuvânt, s-a uitat în ochii mei și a înțeles. Deci noi ne înțelegem din priviri. Deci nu-i nevoie să mai spunem și altceva, să mai comentăm. Deci am crezut și eu aici că se poate tot la fel. Deci să ne înțelegem din priviri, să știm ce avem de făcut. Zic, hai să facem toate mâncare, toate curățenii, toate spălatul vase, toate ne spălăm, toate ne culcăm. Eu așa am vrut să fie, dar dacă n-a fost așa, nici cu lista s-a rupt, nici așa, atunci sigur că a fost un motiv în care eu m-am retras puțin. Faceți voi ce vreți și gata. Doamna Fănica, Da. dacă săptămâna trecută dumneavoastră ați fi ieșit mama săptămânii, Da. Monica ar fi plecat din casă. Cum credeți că ar fi stat lucrurile în cazul acela pe parcursul săptămânii care se încheie în seara Ar fi fost asta? o tragedie. În ce sens? În sensul că nici Bogdan n-ar mai fi avut cuplu și ar fi trebuit nu știu ce să se facă. Ar fi fost un scandal și din partea lui Elena, dar eu m-am bucurat că n-am ieșit și că a ieșit Elena. Telespectatorii au ales să o voteze pe doamna Elena. Îmbolditea o leacă, dar n-am băgat-o în seamă. Da. Doamna Fănica, Da.
Și în seara asta va trebui să luați o decizie importantă. Va trebui să-mi numiți chiar acum Da? pe una dintre fete pe care nu vă mai doriți în casă. Mă înfurnică pelea. N-aș fi vrut să iasă din casă. Dar pentru că s-a întâmplat așa săptămâna asta de a sunat-o pe Sonia, prietenul ei, iar Sonia ne-a rugat la rândul ei să o votăm. Să o nominalizați. Adică să o nominalizăm ca să poată să iasă din casă, să se ducă acasă la ea, că ea așa crede că băiatul acela este pentru ea și o iubește și o să fie împreună amândoi. Să înțeleg că nominalizarea dumneavoastră este Este Sonia. Sonia. Mă doare sufletul de ea, o fetiță bună la care ai ce să discuți cu ea și știe ce vrea de la... Mi-ați numit-o pe Sonia, dar toată săptămâna Sonia ne-a mărturisit că mai vrea să rămână în casă. Așa este și chiar la ultima emisie a fost mărturisirea asta. Dar a fost o răsturnare de situație la care a venit în dormitor la mame și m-a rugat și eu am rămas surprinsă că nu mă așteptam să spună ea că ea și-a dorit totuși că a făcut o legătură așa cu fetele, o prietenie și ar fi vrut să mai stea. Dar dacă ne-a rugat... Săptămâna trecută și Alina v-a rugat să o numiți pentru a pleca din casă și nu i-ați îndeplinit dorința. Așa este, că nu i-am îndeplinit, dar eu am spus și mă repet, din cauza lui Elena am făcut gestul care l-am făcut și telespectatorii s-au supărat pe mine, dar n-a înțeles durerea mea, așa că îi rog să Doamna Fănica, înțeleagă. vă mulțumesc mult de tot. În câteva momente, Vasile va fi alături de dumneavoastră. Luminița mea. Hai, luminița mea! Băiatul meu frumos. Ce faci? Bine, îți place rochea? Da, drag. Ce ai mai făcut? Ce să facem? Mama lui băiatul ăsta cu pleti, cum îl cheamă? Las, știu, am auzit discuția. Ai auzit discuția, da, am spus și i-am zis, lasă, nu fi supărată că discută. Ei sunt băieți, ei sunt părăclești, ei te-am nu mai știu ce. stresat așa? Nu, Elena? Nu, Elena. Nu mai, Telefon. am mai stresat telefoanele, dar așa, Lăsat-o mai știi, mai mult. puțin. Mai puțin, Am așa. auzit, am văzut. Mai puțin, așa, da. Se poate înseamnă. Așa, da, pe cum să... Tu, cu ce faci acum? Ce să facem? S-a supărat fetele că eu m-am retras, că am făcut mâncare separat, că de ce nu le-am întrebat și am spus un motiv, pentru că ele s-au unit cu Elena și că mie nu-mi place mâncarea făcută de Elena și nu-mi place nici mâncarea făcută de fete. Eu consider că eu gătesc mai bine și am gătit 37 de ani acasă și eu consider că eu gătesc mai bine ca fetele și eu pot să mănânc orice mâncare. Da. Da. Și eu de așa și cu nominalizările. Apoi să nominalizez și Ai votat? Sonia, da, Sonia vrea acasă. Vrea acasă, că a sunat o prietenă. Știu, am auzit. Ce prea. Da, Ciprian. Da, și eu de așa. Nu merită, trebuie să spun de prima dată, mai nu, cu diplomația aia. Asta e. Asta este. Acum, și de Adina s-a vorbit că și are un iubit și că l-a cerut în căsătorie și de asta a venit aici. Și chestii de astea, știi? Și cred că așteaptă și Adina tot așa un telefon de la prietenul ei să o sune. Și asta este. Dacă mai vreți să-i mai dați o șansă lui Vasile să fiți prieteni, da. Știi, așa, știi, cu ura strâmbă. Păi nu, să mai fi stat Sonia acolo, în casă. Eu aș fi vrut să iasă, mai fi stat să mai suferi vreo 2 săptămâni. Mie mi-a părut de pufulete, am început să țip aici. De ce a primit telefoane redacție de la Ciprian? Stai acasă, Ciprian. Sau trebuia să vină aici, să stea să suferi aici. Stă în casă la ea? Păi da, dar trebuia să vină aici dacă vrea să o cea nevastă, să stea aici, să sufere cu noi. Și după aceea să o cea în căsătorie. Nu... E bine, asta nu e problema mea. Gata. Sunt din nou alături de voi. Și înainte de orice, aș vrea să vorbesc un pic cu tine, Vasile. Da. Ai aflat de la mama ta că în seara asta au trebuit doamnele să facă nominalizări. Da. Deși până acum Sonia nu și-a dorit să plece din casă și ne-a mărturisit asta în timpul emisiunilor în direct,
A rugat-o pe mama ta